bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom face un episod de CSGO, practic de Critical Ops, dar e practic CSGO. Pe canalul meu! Gamer Team, da. Acum ne-am gândit să facem acest cadru. Uitați, luminează de la acel super șmecher chestie care practic e și boxă, mă rog. Haideți să începem. Dar îmi place că am un cadru foarte șmecher. Bă, da, pune-te gen așa să se vadă și boxa. Uite, Așa. Ok, bomba s-a plantat. Oh, shit, am pierdut. Ok, mă voi pune. Da, acum, practic, o să facem și un episod de Fortnite. Apropo, să intrați pe canalul meu, că am făcut un video foarte șmecher, părerea mea. UFO 3. UFO 3, da? Îmi pun facecam-ul jos, ok? Nu, mi fac un micuț. Gata. Mi-am făcut mai micuț o țârcă, băieții, că gen. Nu știu cât tryhard pe Mamă, nu ajung chet, ești nebun. Iată, autorică. Că na, Mihai. Da, băieți. Am înțeles. Poate mi-a auzit și Fortnite, poate. Nu știu, sigur, poate. Mihai, totul pun video, ok? Da, îl pun. Gen, băieții. Nu știu cum i-am apucat să filmăm un video la 11, da? Mă rog. Ok. E ok, Mihai, așa-i? Sunt colurat. Da, băieți, poate o să pierd. Nu sunt încălzit deloc. Apropo, oricum mă joc de pe tableta lui Albert, deci nu comentați. Nu ne obișnuim, Mihai. Nu sunt obișnuit că eu am tableta un pic mai mică și pot să mă controlez mai bine. De-aia joc eu bine, Alberte, că am tableta mai mică, nu dicta mai. Oh my god, au dat flaring. Ăla se joacă Fortnite, Trebuie să ne un costume. Flash, un Smoke aici. Am dat mai bine decât Gigi Iohannis. Flare acolo. Ia niște de-astea în gură dacă ești tare. Ce băieții, deci ăsta e... Mamă mia. Oh! Lipșit! Opa. Ok. Avea shotgun și aveam pistolă. Da, puteți să-l omori. Oricum, Gigi, dai redeap. Am înțeles. Ok, nu contează. Eu jucăm aperent pe Ride. Uite la ăla se holdează. Ui, ce până. Ok, Poți ăia... să te întorci așa, să-ți vadă și lumina. Uite Bine, ce bă, tare. dă-te. Headshot? Au, Mihai, că tu joci professional gamer. Sper. Mihai l-a pus pe wall. Și La el. fel și eu. Bă, dar n-ai voie să te arăți fața. Bă, lasă-mă încolo, că nu. Acolo vezi că nu-i problemă, Mihai. Da, mai direct. La fizică nu-i problemă, Mihai. Ok. Unde-i boi? Bă, da, ești prost. Pleacă, bă. Bă, lasă-mă, bă, să mă joc. Hai că mă știu foarte aici, Mihai. Am pierdut. Prima oară fața lui Mihai? Nu chiar, că gen am mai făcut episoade cu el și mi-au arătat fața. Și ceva, stau așa, băieți, sorry pentru cadru, dar gen, așa mi-e mai bine. Nu întreba. S-a veșit. Păi, uite, îți pun eu ăla pe aici. Like Te tragi mai așa. Mă dă, eu ce prost. Așa, mai perfect. Bine, bă, băieți. Oricum, mi-e place foarte mult cadrul ăsta. Nu întrebați că eu sunt... Caldă-i Era să zic puța goală. Bă, ce caldă-i să moară. Să moară, dar ce? Ce frig e pe asta și de bine e. Ce norocos, bă, că eu stau pe de-ăsta cald, băieți. Ua, dați un like, rupeți butonul de like, îl băgăm în spital, efectiv. Exact, dați un pun la butonul ăla de like Să dispară și COVID-ul. Atât de tare îi dai. Să-i sară mutrele din nas. Atât de tare îi dați încât îi sparge COVID-ul, efectiv tot se sparge. Un like egal, scoateți COVID. Asta vreau și eu. Sau de la voi, deci da. Sau ce? Un like egal, un scoate COVID, adică gen să nu mai existe. Ce-ți place, Mihai, să bagi clickbait-ul din astea? Hai că bine, gen. Da, 2v2. Unu, a editat mai sniperul, dar nu-l pot lua. Bă, nu te joci și difiuz? Da, că eu sunt prost. Ești pro, nu că te ești Ești pro. pro, da. Bă, dar nu a venit un player. Numai unul. Iau acaulul prost. O, păi ar veni numai un player, mă, până îl bate Kelly. Până îl bate Miau, direct. Băieții, mă omorât dintr-un singur motiv ăsta. M-am dus fucking direct pe... Acum Ok, mi-am luat HK47, nu băgați de seamă. Acum dă și exprimații.
explicații, băiatul. Explicați iud, adică ăla, frate, ăla stătea camper împuțit, gen. Gen. Da, gen. Câte chestii special, câte din astea. Deci nu te cred că nu mă dai nicio ciupercă din toate astea, frate. Tu te crezi, Mihai? Nu. Mi-am la flash? Nu, like egal să nu mai am flash? Ok, stai Bă, că... Mihai, ce-ți place să faci clickbait-uri din astea? Dar îmi place, că eu așa fac și pe videourile. Stai. Că făceai pe videourile tale, că Mihai s-a lăsat în asta, așa? Sau te-a lăsat Mihai? Piciorul. Ha? Pentru un fel nu m-am lăsat, dar gen... N-ai mai postat. Hai, Adevărat. m-a ajutat și pe mine să facă multe like-uri din alea, multe chestii. Multe inimioare. Da, o să... Da, Team has been flip. No, acum dacă am USB-ul... Practic, eu dacă... Apropo, practic eu mai mult mă joc CSD, nu știu să mă joc bine ăsta, că e pe mobil. Și gen, da. Ia un flash acolo. Ăștia se bat, boții se bat. Bă, ăsta eu n-am nicio treabă, eu nu intervin. Eu plantez bombă. Am, din păcate, nu văd de facecam dacă văd player. Asta e problema. M-a încăcat pe mine, băieți. Bă, un shotgun dacă aș avea, Mihai mă ajuce direct la boss. Dar nu am. Ok, mi-am căcat pe mine. Bă, singurul player care a fost, a murit în momentul ăsta. Deci, Am venit să dau rage, că am murit. bă, e singur în locația asta, Mihai, în momentul ăsta. După ce, dacă pierdem, vă rog să dați like. Că gen, da. Bă, deci e singur în locația asta. Oho. Ok. Aparent atât a fost acest video. Dacă v-a plăcut, nu să m-am apăsați. atât Păi, nu. Da? Nu, dar... Eu am avut 3 kill-uri, atâta. Asasinul 2007 îl cheamă pe unul. E român. Bă, aici e un loot. Nu te cred. Uite-te cum am băguit. Uite să băgui, băieți. Bă, imaginează-te că Fortnite fără bug-uri. Că e cam greu, sincer, să-ți imaginezi Fortnite fără bug-uri, nu? Aoleu, eu eram acilea cu ăștia. Bă, e greu. Ca perfect, mă duc la boss, direct, Mihai. Dar cum dreci ies? Direct la boss. A, uite aici. Bun. Direct la boss. Oh, shit. Bun. Mamă, mai e un player, că aud. Că o bipăi chestia. Da? Mai e un player. Refute ca și cum ai fi bot, mă rog. Ai, ce ai, da? Fugi, fugi, fugi. Laser. Mă duc să mă Îi consumez. colectăm lui copilul ăsta chestiile ce i-am făcut. Ok, ok. I-am colectat chestiile. Unde mă costumez? Iar Bă, ce deci să fac niciodată asta? nu găsesc unde mă costumez, Mihai. Critical pesul. Bă, ai 4 taiere. Mai îți fac o misiune și primești 100 de aia. Sunt o grămadă de boți, am văzut și Get de chestii. cases, get credits. Bă, să-ți cumpăr cu 6 lei ceva. Da, sigur. Din banii mei. Eu mă safe, a fost deschis, Mihai. Mă rog. Cred că, nu, facecam-ul pun N-are aici, cum să fie băieți. deschis, că bro, ăsta nu-i mort. Băieți, facecam-ul l-am pus acolo. Ceau. Acum am jucat un diffuse și atât. Un deathmatch, pardon. M-aș duce la boss, dar nu... Da, numai la gen, dacă o să aibă mai multe kill-uri decât noi, adică foarte multe, cu vreo 40, 30, o să închid episodul. Cine? Că nu mai are rost, că oricum nu o să-i putem învinge. Plus că, Ce loot am găsit băiatul aici, Mihai? săracul copil. Ce loot am găsit eu aici, Mihai? N-am, mi s-ar văzut țâțele. Bă, dar unde mă pot costuma, Mihai? Nu știu, nu pot înțeleg. Mamă! Unde chestiile de costumat? Că vreau să bag boss-ul, dar nu găsesc care de costumat. Sunteți lupi? Bă, deci i-am dat lui ăsta, i-am dat, mamă. Bă, Acum, și eu nu găsesc chestiile de costumat, Mihai. Aici, acasă, asta parcă. vezi că e player. Bă, ok. Care e botul? Get started, băieții. O să-mi Mă, iau... botule! Oh my god! Îți prea rău! Au, efectiv, toți boții, bagă-te! Am scăpat! Am scăpat eu! Bun. Ah!
direct. Să vezi că din partea asta mă Deci unul eram în spatele lui și nu m-a văzut. Bă, trebuie să bat boss-ul repede și după aia să fug launchpad în zonă. Bine mă, fă ce vrei. Băieții, ați văzut hitul ăla? Ok, am dat 2 head-uri, nu-mi pasă că am murit. Ia uite. Morlanu? Trebuie să caut boss. De fapt, dă-l încolo de boss. Am loot bun. Nu te Bă, crezi. prea bun! Bine, glumeam, îs cât de cât bunicel, dar... Am înțeles. Eu tot cu sniperul joc. Challenge. Fugi. Bă, îmi pare rău că n-am reușit să bat boss-ul, dar trebuie să fug. Mă duc direct în zonă, frate. Nici nu mai stau la loot, nici nimic. Direct în zonă. Am murit, știi ceva? Mi-au M4. M-am dus și în The Authority. Dar mi se văd țâțele, dacă mai pun mai jos. Și are, Mihai. Mort? Să vadă cât de mult. Bă, ce skin a... Deci target pe skin-ul ăla mă duc. Băi, să văd ce skin avea ăla. Bă, lasă-mă, Mihai, n-am la boss. Mamă, ce skin am! Nu, nu mă mor, te rog. Nu, yes. Nu mă omorât. Am un extrem. Nu, te rog. Yes. Uite pe ăla cu skin-ul. Am meu. Îmi trebuie Yes. shields. Te rog, nu vreau să fiu mort. Îmi trebuie shield. Am zis. Băieții? Bă, îmi trebuie shield, inclusiv ăsta din tot. Shit. Nu. Mă duc tare. Sunt pe ăla, mă duc băieții, că ăla are un skin prea șmecher pentru viața lui. Nu știu de asta, Bă, fratele meu! Stai că ăia-s boți, dar ăia de-a spamează. mă duc la aircraft ăsta, mă dăm un shield. Bă, unde a fost mă? Și? Băieții, bă, când vreau M4-le ăla. N-a știi ceva, ia de aici. Bă, da, ăla zici că are hack. Bă! Și ăla de aici, nu numai eu, deci nu comentați. Mamă. Bă, dar le dau... Ce. A, uitați, bă, băieții, cum vin jegos și nu mă dos pe mine. Că-s bun. Îmi trebuie un minut. Nu pot să cred că am scăpat. Chiar, Mihai, deci eu încă nu pot să cred că am scăpat. Bă, deci știi ceva, băieții? Îmi iau Heche 417, că, gen... A.K.A. Mihai Andrei. Double kill. A.K.A. Mihai Andrei. Bă, ce armă? Nu pot să cred că ăsta nu da nicio armă, Mihai. Bă, există airdrops în unde armă? Nu te cred că nu ți-o dat armă. Nu da nimic, uite și tu. Nu te cred! Ba, bă, da, ăsta. Hai, Mihai, de ăsta. Băieți, ți-o dau aici. Cu shotgun-ul ăsta șmecher. Fiți atenți. Hai, ia. Bam! Teoria, abia am luat tranș pe de ăsta, frate. Da? Sigur am bătut bossul ăsta, nu? Bă, Bă, da, le dau la capete. sigur bă, nu pot să cred că Mamă, ce m-am spăriet. trebuie să mă costume, vă obligați. Stai, aveți? Nu știu ce am uitat. Bam. Ok, nu. Ok, știi ceva? Știi ceva? Oh, stare! Bă, băieții, stare! Uite ce skin șmecher are. Uite de cât HP mai am, Mihai. Nu cred. Uite de cât HP mai am, Mihai. Aoleu, mimira de copil. Ok, hacker. Mihai, deci dacă am scăpat asta, e și problem. Nu te cred! Mamă, perfect! Uai! Mamă, Mihai! Ce la capa! Mamă, Au, shit-on! Cât HP? Bă, s-au fost bătut. Băieții! Vectorul mi se pare prea bun, vectorul. Cine? Vectorul, e ăsta. Ok, Bă, voi lua de bă, data lăsați asta asta, acau. frate. Mort. E foarte low. Ne dă camera. Bă, da,
bă, băieții, deci dați un like acolo pentru Mihai Salvat, gen. Oh, în sfârșit. Ăsta e costumat, în sfârșit, costumează-te. Mihai, nu știu double ce kill. zic, că ar trebui să închid video, adică ai filmat ca un porc. Imediat îl închid, băieții. Și el e porc, deci să... Mai sunt 2 minute, ok, băietul? Oh, ce mai bun, Epic Fire, Epic sau final de Epic? Rapid. Da, da. Mamă, ce m-am Bă, căcat. aveam shield pentru 2 minute. Oh my god. Mihai, am belicioca, nu? Ok, el e cringe. Mihai, am belicioca. Băieții, am avut un aim de cartof. Glumeam, am avut un aim extrem de bun. Nu. Ok. Mihai, moare fără! Ok, la de rage. Ok, băieții, cam atât acest episod. Dacă v-a plăcut, să apăsați pe unde like, share și subscribe. Și noi ne vedem data. Pa, pa!